Coca-Cola, beer, Coca-Coca. Îți pare cunoscut? Vrei să plătești ceva și ți-ai uitat banii gheață, telefonul mobil sau cardurile de credit. Poate că faci un transfer acum, răspunzi la multe întrebări plictisitoare, te lupți cu birocrația enervantă și aștepți o veșnicie aprobarea de la funcționarul băncii. Durează ceva timp până când banii ajung în sfârșit la destinatarul dorit. Asta e epoca de piatră. Viitorul? Portofelul inteligent BPS de la Biometric Payment Systems. Cu amprenta ta și codul PIN personal din 6 cifre, acum poți trimite bani de oriunde în orice locație, în timp real. În plus, ai mereu acces în întreaga lume la banii și criptomonedele tale, și exclusiv tu. BPS, viitorul banilor a început deja. Înregistrează-te acum gratuit la www.bps.money.